Da, și am explicat de atâtea ori, dar nu înțeles. Fată, stai așa că te sun eu înapoi. Nu știu, pa. Mami? Mama, unde ești? Când termin serviciul ăla odată? De ce nu vii acasă? De ce mi închizi telefonul? Mi-e frică. Am venit acasă. Ce s-a întâmplat? Ce faci, măi, fată suplapul, mă? Ce, Doamne iartă-mă, măi, Cezara, măi? Lasă-mă în pace, cred că a intrat cineva în casă s-o ascuns, că am auzit un sunet. Nu mă mai lăsa singură. Cine să intri, mai Moș Crăciun? Hai, du-te de aici că ți-e frică la tine în casă.